La fiecare spectacol ridică întreaga sală în picioare prin interpretările sale unice. Royal Opera House din Londra, Metropolitan Opera din New York, Scala din Milano, Vienna Staatsoper sau Teatrul Bolshoi din Moscova sunt scenele unde Angela Gheorghiu a avut sute de reprezentații și publicul celor mai mari săli de operă din lume este la picioarele româncei. Vocea ei este un eveniment pentru toți iubitorii de muzică clasică și nu numai. Cariera Angelei Gheorghiu, întinsă pe aproape 30 de ani, a impresionat prin forța și carisma cu care și-a cucerit auditoriul. Una dintre cele mai faimoase soprane ale lumii s-a născut și a copilărit la Adjud, în Vrancea, într-o familie de oameni simpli. Tata conducea trenul, deci era mecanic de locomotivă, mama era croitoreasă. Întotdeauna toate visele noastre și ale mele și a surorii mele erau puse în realitate pentru orice rochie superbă pe care o vedeam în filme. Rochițe de prințese, tot ce vedeam la cinema, sau, pentru că reviste nu aveam, bineînțeles, dar sau ce visam, totul se punea în practică. S-a născut cu o voce ieșită din comun și cântă de când se știe. Niciodată n-a fost o descoperire, pentru că nu mă știu altfel. Eu am cântat și înainte de a fi la grădiniță. Ieșați, vă jucați cu copii, bănuiesc că aveați... Da, le cântam. Făceam spectacole pentru toată lumea. Cum să nu? S-a remarcat imediat prin talentul său, iar revoluția a venit de la sine. Liceul l-a făcut în București, unde a ajuns deja cu noțiuni despre muzică și canto. Eu am iubit fiecare secundă și îmi părea rău pentru fiecare zi, spunând, vai, iar a trecut. Mi-era ciudă că îmi trec zilele de școală. Eu am adorat școala. Primul mare contract internațional l-a avut în anii 90, imediat după absolvirea conservatorului, atunci când a plecat la Londra pentru o audiție. Aveam o hârtie cu toate expresiile mele în engleză și tot întrebam pe unul pe altul unde este stage door, Floral Street of the Royal Opera House, Covent Garden. Și am întrebat pe o persoană, două, trei și la un moment dat un domn foarte bine îmi spune next door, 5 meters. Când aștept pe cel căruia trebuie să-i cânt la audiție, era exact domnul pe care l-am întrebat where is the stage door? Și numele lui este Peter Catona și este director la Covent Garden. Iar premiera din 1992 a marcat nașterea unei noi vedete. A jucat în cele mai mari producții de operă din lume. Recitalurile sale au încântat capete încoronate, regi și regine, șefi de stat și președinți și a cucerit personalități importante ale vieții artistice internaționale. Am luat micul dejun la Paris, am luat prânzul la Londra și seara eram la New York, luam cina. Orice întâlnire cu Angela Gheorghiu este un spectacol în sine. În urmă cu 3 ani, Andreea Esca a avut ocazia să o însoțească chiar la cel mai prestigios teatru de operă din America, Metropolitan Opera în Lincoln Center din New York. Hello! Hi! Welcome back. Thank you very much. Oh, ciao! Ciao, quanto tempo non ci vediamo? Wow, sì, vero. Sono contento di vederti. Anch'io. Bello, stai benissimo. Grande forma. Grazie. Hello. How are you doing? I'm fine. How are you? Îți aduce aminte când ai fost prima dată pe scenă? Sigur că da. În 1993, în decembrie, am făcut la Bohème. Deci, de atunci am ieșit de sute de ori pe scena asta. Deci este huge. Mai scarpia. Ce face Caramiel? Bine, dragă. Che piacere rivederti. Anche a me. Un piacere, un onore Oh. ancora cantare con te. Grazie. Sì, anche per me, anche per me. Facciamo qualche prova di Sì. lunedì? Sì, vieni. Lunedì o martedì? Non Martedì. so. Quando vuoi. Tutto bene per te? Mua. Tutto ok. Bravo. È stato molto piacere. Anche per me. Ciao, caro mio. Ciao, ciao. If you would have to characterize Angela, what would you say about her? Bella. Propria voce și corpul meu devine o grijă în plus.
tot timpul eu trebuie să am grijă de mine, pentru că instrumentul mi-l port aici. Trioul ăsta, deci minte, suflet și corzile vocale, trebuie întotdeauna să am grijă de ele. Și viața personală a sopranei a fost tumultoasă. A fost căsătorită cu Andrei Gheorghiu, de care s-a despărțit repede și s-a recăsătorit cu tenorul Roberto Alagna. Am fost căsătorită cu un siciliano-francez care a fost absolut tipic sicilian. O gelozie morbidă, ceva. Am vorbit una și am făcut alta. Eu atunci am plecat din România, am spus că ne luăm o casă la Londra, nici vorbă. S-a transformat într-o casă lângă părinți. Nu putea să fie altfel. Dar un personaj vulcanic. Și eu sunt un personaj vulcanic. Eu sunt un personaj vulcanic, dar nu întotdeauna, nu. Și aici și multă lavă. În timpul în care mi-am făcut menirea, așa, mi-am urmat menirea, eu am fost și sunt om fericită cu... Acum de 5 ani am un prieten, un iubit, un partener, cum să spun, care mă ajută în absolut tot ce se poate posibil, uman și profesional. Nu vrea să intre în amănuntele vieții personale, iar când o întrebi despre România, se aprinde. Când aud de mâncare românească, înnebunesc. Deci întotdeauna vizitez restaurantele românești din afară și nu numai. Sunt o româncă adevărată. Îmi place să spun bancuri la nebunie, că le și joc, știi? E ceva, deci nu știi ce bancuri spun. Am eu bancurile mele, dar nu vi le spun acum pentru că sunt colorate rău. Este artistul care are o carieră internațională de 30 de ani, dar care nu a debutat încă în propria țară pe o scenă de operă. Publicul din România a început să afle despre mine, poate un pic mai mult, de când există internet. La stage door stau la ieșirea artiștilor undeva în lume să mai văd și români mai mult cei care locuiesc în străinătate. Dar am văzut că sunt și români care vin din România, pur și simplu iau avionul să mă vadă într-un spectacol, să mă vadă acolo unde se petrece acțiunea. Cu România are o relație duală. Își iubește originile, dar este întristată când vede involuțiile din țară. Pe scenele internaționale sunteți românca Angela Gheorghiu? Chiar din adjunct. Da, un program, am avut mii de programe în toate limbile pământului, începe cu adjunct, chiar. Am părinți în România, am rude în România, am prieteni în România, nu am plecat niciodată din România, dar nu mă atrage să locuiesc în România. Pentru că în generația mea, sigur, eu nu am să trăiesc, mai mult ca sigur, că nu am să văd autostrăzi, nu am să văd o sală nouă de spectacol, nu mai există pozitivism. La orice nivel, cel puțin în ultimul an, este un dezastru. Un dezastru mai mare nu am crezut în viața mea că îl voi trăi. În România nu există acum nicio soluție în afară de o expresie care se leagă cu muzica, da capo, de la început. Angela Gheorghiu își pune speranța în noile generații. Noua generație, eu cred că ar putea să facă mai mult, dar cu o condiție, să se întoarcă în țară. În marea majoritate, noua generație, cei mai buni dintre ei, sunt plecați sau pe punct de plecare. Deci eu cred în România. De fapt, nu cred în munți și văi, pentru că ele nu mișcă. Tot ce se poate întâmpla pozitiv se creează doar cu oameni. Soprana Angela Gheorghiu este unul dintre românii care prin fiecare spectacol al său, prin talent și multă muncă, arată că se poate. Speră că la 100 de ani de Românie modernă o vom lua într-o direcție sănătoasă. La mulți ani români, la mulți ani România, la mulți ani ProTV.